Salutați bine v-am găsit la un nou episod de Factions, de data asta de pe play.champions.com. N-am ce să vă spun. N-am cam mai filmat de mult timp, chiar mult timp, dar nu Factions, Skywars. După asta o să filmăm un episod de Sky PvP, începem o serie nouă și cred că aia o să fie continuată de mult timp. Îmi place Sky PvP-ul și la mulți youtuberi am văzut că este foarte apreciată, sper să fie și la mine. Uitați ce am eu pe top war, Sharpness 5. Deci nu l-am luat de altundeva sau ceva. L-am făcut singur. Aseară l-am omorât pe unul, avea 64 de miro pe la el. Cine așa? Am ascultat. Aici. Boala, știi, a spart oamenii. Și aici. Și aici. Ia și mie, boss, ia și mie. Dă și mie, băi. Dă și mie, dă și mie. Oh, mersi, boss. Speed. Uitați ce miro pe mai am. Până stai dăm la om. Nu mă rupe. La boss, nu mă rupe. Înapoi 3 minute. Deci am mai am unul cu Fire Aspect 5. Uitați ce săbi am pe aici. Fire 4, 9, 4. GG. Deja PvP. Nu o să ne luăm acum că, na. Ce să ne luăm acum în primul rând. Foarte. Ce să ne luăm acum, da. Bă, fui! Am venit la discundă. Dacă stai acolo, te prinde unul în combo. Nu poți să fugi, în primul rând. Că de-aia stai acolo. Coboară. Coboară linia. Ce te faci faci? Duc în casă. Și dau lucrări. Haide, boss, în casă, ce faci? O să nu te schide. Poi eu n-am aici. Bă, dar nu vine nimeni, bă, frate. Care am un robot. E doar sap, nimic care sap, bă. Haide, bă, sunt aici? Infinity King. Încă mai există tot rol clear, care a luat Davin și trăgea mereu pe singur, în mod normal. El s-a luat White-ul, nu era minereul, și el avea deja full enchant, merope, pe toată facțiunea avea merope, pe toate porcările. S-a făcut Fire Aspect 4, deci nu probleme. Normal că avea din timp. Haide, frate. Nu trebuie să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade de genul Factions. Bă, dar ce am, bă, azi? E cam bă, 150. Scuzați. Bă, 150. Hai, bă, răgine, că la mă, pe haide. Uite să mă rău. Și am zis 5. Cred că moare omul când auzi.
așa neștiți. Dar n-am atât din game-ul sau de pe undeva. Am făcut-o eu. Când am văzut că mi-a picat așa neștiți. Da, la F1, da, F1. Uităm la băiat. Stai, mă. Să ne rebos. E, nu sunt moldovean, să știți. Așa vorbesc în toți. Place. Apoi PvP n-are nimeni curaj să vină jos. Și mă nervează porcăria asta, că nu vine nimeni. Uite ce sunt găsit. Hai bă, dacă spun că mai filmez, nu vine nimeni. Să mori. După cum am spus, o să începem o serie de Sky PvP. Să mă ascund aici. Ia mă. Dacă are fi de aspect normal, sau trebuie să bag mă și de mă. Uite ce dă omul din serion. Mergem la bază, dar dacă s-a cred că a dat la om de așa care s-a dus. Gana, apă. Nu trebuie. Nu. Ce vedem? Bază pe dată. Mai aveam un ăla. Nu balou. Da, ăsta are mie rope. Îi dă bani, că nu are voie să dea din serverul. Ca să-l prindem amândoi, eu cu Răzvan în colț, ca să e rupt, e rip mie. Să-l prindem amândoi, eu am și anul. A coborât cel, hai. În casă, în casă, în casă. În casă, Răzvan, în casă. În casă, Răzvan, în casă. În casă, băi. În casă, Răzvan. Intră, intră. Mă ducă. Ce fi scol, dacă nu... E bine, e important să știu. Asta să închide și noi aceste picturi și noi vedem dacă